Hei, salut lume! Bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Eu sunt Rara, iar astăzi, iată, mi-a venit în sfârșit prima mea kendamă. Vreau să vă spun că această kendamă este o kendamă pentru începători, deci eu nu mă pricep prea atât de bine la kendama. Acest joc kendama nu prea mă pricep. Dar eu acum am luat o kendamă de începători care pot face tricuri de începători, cum ar fi, de fapt o să vă arăt eu pe parcurs și să-i dăm bătaie la acest videoclip. Și acum, înainte de a începe acest episod, aș vrea să vă rog să apăsați acel buton de like. Și să trecem la acest videoclip. Fraților, aceasta este kendama noastră, este de la Pic Toys. Este o kendamă un pic fake, dar este măcar de începător și este măcar o kendamă, fraților, adică scrie aici kendama. Aici scrie de unde este, iar aici scrie că au voie numai cei peste 3 ani sau 6 ani. Fraților, hai să deschidem această kendamă. După cum vedeți, kendama aceasta este albastră. Aici avem kendama. Deci aceasta este kendama noastră. Mie mi se pare destul de ok, este o kendama cu o bilă lucioasă și din lemn de bambus, dacă nu mă înșel, sau... Da, e lemn de bambus. Hai să vedem ce mai avem pe aici. Iată, aici avem o ață de rezervă. Ca să vedeți și voi. Aceasta e ața de rezervă, cred că e mai mare. Nu știu ce să zic. Și mai avem înăuntru o bilă care nu știu ce face. Și vreau să vă zic că acum eu sunt mai îndepărtat de lampă. Lampa e gen la jumătate de metru în fața mea, așa că e mult mai bine, nu mai bate chiar așa de mult lampa în față cum îmi bătea înainte. Fraților, deci aceasta este kendama. Mie cel puțin îmi place, este o kendama de începători, deci nu vreau hate în secțiunea de comentarii. Și mie cel puțin îmi place, deci aceasta este, să vedeți mai bine. Și hai să vă arăt detaliile acestei kendame. Acesta este big capul. Aici este small capul. Aici este base capul. Iar acesta este spike-ul. Și asta este bila sau dama, în care are, vedeți, are o gaură aici, în care intră spike-ul când vrei să faci un trick. Și haideți să trecem, haideți să vă arăt niște tricuri pe care, de începători, bineînțeles, pe care le-aș putea face eu cu kendama. Deci, v-aș ruga să apăsați acel buton de like și hai să trecem la tricuri.
Fragilor, deci, efectiv, mi s-a rupt fața, dar am făcut-o. Ia uitați. Nu știu cum s-a rupt. Și hai să trecem din nou la tricuri. Fraților, cam acesta a fost cu acest video. Eu am fost Rara Gaming, dar înainte de a sfârși acest episod, vreau să vă spun că linkul din descriere o să găsiți canalul meu unde o să fac tricuri cu kendama și v-aș ruga să vă abonați acolo ca să încep și eu să filmez câteva tricuri cu kendama care v-ar putea fi ajutătoare sau v-ar ajuta cu kendama. Hei, eu am fost Rara, dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați acel buton de like, iar noi ne revedem data viitoare.